Bine v-am găsit, fraților, la un episod din lumea lui Bercea. Știu că, bine, voi când vedeți asta este sâmbătă și eu filmez, bine, eu filmez vineri seara și azi e sâmbătă că vă uitați voi. Dar îmi pare rău că n-am mai pus ieri, adică vineri, un clip, niciun clip, pentru că, bă, școala asta mi ocupă tot timpul. Deci mă jur că mi ocupă tot timpul. Am scăpat la 8 de la școală și n-am mai avut niciun chef de nimic, deci chiar că de nimic. Și de aia n-am mai filmat, n-am mai putut. Și decât să fi filmat, doar să fi filmat și eram așa bosuflat, mai bine nu mai filmam deloc. Și nici acum n-am așa o stare de foarte bine, dar încerc să mă descurc cum pot. Bine, tot sunt mai bine ca ieri. Asta e cert. Și nu uitați să dați un like dacă vă place această serie, să strângem, fraților, peste 1000 de like-uri, 1500 aș vrea, peste 1500 astăzi. Și poate data viitoare să fie mai bine. Hai să mai mulțim ferma asta de sugarcane, pentru că știu că vreți asta. Ia să vedem. Și să mai filmăm așa. Bă, și pot să spun când a fost faza asta? Miercuri. Deci miercuri mi-a zis lectoratul cu Vasi, adică cu Văruso, că vine să mă ia. Și mi-am zis că bine, m-am așteptat în fața școlii, dar erau acolo, cred că 20-30 de copii care mă așteptau să facem poze, să dăm autografe. Lectoratul scăpase de asta, de nu scăpasem. Și erau acolo, stăteau în fața școlii, strigau Bercea, Bercea, toți uitau la mine că l-am asistat, dar n-a fost nimic. Adică chiar mi-a plăcut, m-am întâlnit cu ei, am dat autografe. De fapt, am făcut poze, că autografe n-am dat, dar am făcut doar poze. Și am făcut poze și după ce am plecat, dar nu contează, a fost frumos. Bă, câte ăștia avem? 13. Sper să mă mulțească odată și odată ăștia, că se mulțesc tare greu, asta mă enervează, deci nu-mi dau seama de ce, dar se mulțumesc. Nu se mulțumesc, se mulțesc foarte greu și ne-ar trebui să mai mulțim ăștia pe aici, de ale casei. Așa. Și astăzi, când vă uitați, o să pun două clipuri, adică ăsta e al doilea clip pe care l-am pus. Aș fi vrut să pun 3, dar n-am timp deloc să filmez, abia aștept să mai vină vacanță, să pun și eu normal 2 clipuri pe zi. Și sâmbătă și duminică câte 3, dar acum am ajuns să pun câte 1 pe zi, deci nu pot mai mult, nu pot. Pentru că e tare obositor să filmez și mai am și o viața mea și nu pot să filmez non-stop. Adică, vorba aia, mai ești un oraș, mai ăștia și nu pot să filmez mereu. Pentru că aș filma, dar nu pot. Da, așa, să mai mulțim niște vaci pentru că trebuie. Aoleo. După asta o să filmez un WWE și nu mai am, ba mai am. Și după care îl sun pe electorat, o să mai filmăm câte ceva dacă vrea, dacă nu îl duc în ceva, în ce iau în cineva. Hai, pentru cei care n-au primul venit, primul servit, haideți, cei care n-ați luat, fraților. Am căzut aici, dar nu dau seama, iarăși n-a ținut shift-ul, pentru că eu am apăsat pe shift, dar n-a ținut shift-ul și ați văzut, am căzut ca idiotul, nu e nicio problemă. Am mulțit iar vacile. Să vedem aici. Deci nu știu ce să facem în episodul ăsta, pentru că nu prea avem ce. Am putea să mai mergem. Am level 27 și mi-este frică să mai. What the fuck. Ia stai să opresc eu Steam-ul ăsta, pentru că mă enervează. Așa. Aș vrea să fac câte ceva, dar nu prea vreau, pentru că mi-e frică să nu mor. Aș vrea să fac aici, nu știu, ceva de genul un ponton sus și sus să fie ceva gen un fel de părculeț sus frumos care zboară, care putește. Dar ceva perfect logic, dar nu prea. Și l-aș face din lemn, dar n-am atat lemn. Cred că și o să fac, o să iau un topor, dacă am, dacă n-am, le facem. Am un topor, dar ne ajunge. Și o să tai așa de mult lemn încât o să mă satur și o să facem tot pontonul ăla din lemn. O să facem așa, o să urce gen o scară. O scară de aici, așa. O să urce ceva de genul, nu știu. Pe aici o să urce așa o scară, o să ducă sus, sus de tot și acolo o să fie ceva genul părculeț cu fântânele, cu de toate. O să fie cel mai mare proiect care o să-l fac vreodată în viața mea. Și urați succes să ne iasă. Adică nu prea am planul bine făcut, dar sper că o să fie bine, cât de cât. Sper că mă sună nimeni. Stai să-mi pun aici telefonul. Așa. Avem scări, trebuiesc. Avem aici niște lemne, să facem niște bețe și le băgăm în fund. Perfect, am făcut încă două topoare, pentru că eu vă spun că o să luăm foarte mult lemn.
mâncare vreau, dacă se poate, dacă nu cer prea mult. Sper să nu ajungă mâncarea asta. O să defrișăm pădurile de pe aici, dar nu-i nimic. Sunt consolat de mic. Nu știu de care plem să iau. Probabil o să iau de asta așa închis. Pentru că avem cel mai mult și trebuie să ne scăpăm și de asta. Și sper că nu, sper să nu vă plisească acest clip. Dacă vă plisește, dar puteți să-l dați pe speed, adică nu e nicio problemă. Îl dați pe speed, nu știu, 1, 50, 2. Uneori așa mai fac mai la unele clipuri. Gen YouTuber care se mișcă greu și ăștia și e mai bine. Bine, nu vreau cum să dau nume să jignesc. Bine, nici nu cred că e aia știi pe toți, dar mă rog. Da, și eu mă uit la niște YouTuber uneori când am timp, nu mereu. N-am unii preferați, dar na, încerc și eu. Why the fuck? Perfect. Bă, deci copacii ăștia sunt așa de greu de ajuns la ei. Doi, trei. De fapt, o să apunem așa și dăm și cu ăștia jos. Imediat. Un copăcel. Așa. Avem o groază de lemn aici. Da, ne trebuie exagerat de mult lemn. Deci nu vă imaginați cât de mult lemn ne trebuie. Dacă aș putea să iau și eu level pe tăiatul lemnelor, aș fi șmecher acum, dar nu iau. Dark oak wood. Și mi-ar trebui un topor mult mai bun ca asta, dar mă rog. Ok. Hai să vedem și aici. Perfect. Shubidup. Aha. Bă, dar e plictisitor de tot, adică nu știu, eu nu m-am căsătorat să tai lemn. Bine, dar abia aștept să fac proiectul ăla, să-l fac, să-l văd acolo făcut deja. Îl și văd zburând deja, cum era vorba aia. Dar o să fie greu de făcut, deci chiar îmi imaginez, dar am așa o imagine cât de mică cum o să-l fac. Dar îmi trebuie foarte mult timp și multă răbdare. Adică, cred că în 10 episoade, max, cel puțin o să-l terminăm. Dar o să merite, zic eu. Da, dacă este așa cum mi-l imaginez eu. Am dat și cu copacul ăsta. Da, ia stai că mă văd aici niște ceva. Bine că l-am văzut. Era lemn neatins. Avem deja două stacuri. Eu zic că ne-ar ajunge cât de cât pentru început, așa. Să-l facem pe tot așa. Deci prima o să facem așa, gen o urcare de, să zic eu, de 5 cuburi. O să urcăm așa, sus. După care, nu știu ce să mai facem, dar o să găsesc eu. Așa, hai să vedem. Facem pe tot și pe ăsta. Ne-a umplut deja ăsta de lemn. Stai. Perfect. Deci, stai să mergem să vedem, să facem un plan de bătaie, să vedem cum acționăm. Ăsta o să vină ceva de genul ăsta. Sau eu știu să-l fac mai încolo, ia asta așa să mă gândesc mai bine. Să vină așa și să vină de aici, da, dar nu dă bine, mai bine îl fac de aici. Da, zic că e mai bine de aici. Uite, îl facem așa. 5. Și punem una în mijloc, așa. După care facem așa. Bine, dar o să risipim foarte mult lemn așa. De asta sunt convins. Bine, o să-l sparg eu off-camera și o să-l iau înapoi, dar am nevoie de mult timp și mult fly. Perfect. Vedeți că deja s-a adus o groază de lemn? Bine, eu pun de două ori mai mult, dar asta nu e problema.
Asta facem în acest episod interesant de Minecraft. Așa. Ia să văd cum dă, măcar să văd. Dar este prea mare, vedeți, este, trebuie tăiat așa. Vedeți, trebuie tăiat cât așa. Da, mă rog, o să-l facem, o să-l fac eu off-camera așa, probabil. Că dă mult mai bine așa. Adică e și el, are și el o logică, dar mă rog. Deși aș putea să fac altceva, mi-a dat în cap de acest eu idiot, dar mă rog. Stai să mergem să dormim pentru că iarăși am pierdut timp. Da, abia aștept să fac asta. Pare urât acum la început, ca orice lucru, da? După aceea o să-l fac mai frumos. Este și 40, trebuie să-l sun pe legul altă să mai filmăm câte ceva. Da, îl sun după ce filmez episodul ăsta. Eu nu puteam să fac asta de la bun început, nu știu de ce nu mi-a dat. Mamă, ce am crezut că am căzut jos. Asta este mai lemnul care pot să ajung la el. Pentru că așa mai recuperăm și noi niște lemn. N-a recuperat noi cine știe ce lemn, dar... Uitați că s-a recuperat câte ceva. Și dacă fac așa... Și sunt șmecher. Eu sunt un mare VIP și am pute... Bine, nu prea ascultem manele, dar mă rog. Am auzit-o acum de curând. Așa. Acum o să sunt câte un cup după, dar nu-i problemă. Abia aștept să fac asta, să fie înaltă cât mult și atos. Fuck. Opa. Opa, opa, penelopa. Bă, da, am urcat. Și încă o să mai urcăm. E plictisitor când faci treburile de asta singur așa. Dacă era legat-o, mai jucam și-o pe cineva, mai... Câte o glumă asta, știți și voi, dar așa... Ce să și faci? Urcăm câte un pic, dar urcăm. Dar măcar dacă cade aici, scadă în apă. Mamă, că mai până jos. Și cred că de aici o să... Hai să mai urc eu în rând, eu știu. Oricum mai am, da? Totuși, o să trebuiască și mult lemn. Of, cum o să întâmplă. Oricum, fraților, dacă v-a plăcut acest mic episod, nu uitați să dați un like și noi discutăm de la viitoare. Pa, pa!